Pentru a face un chef vom folosi 8 ouă, 16 linguri de zahăr, 16 linguri de făină, 16 linguri de ulei, o linguriță de praf de copt, o linguriță de lămâie, 2-3 lingurițe de cacao și zahăr vanilat. Am separat albușurile de gălbenuși. Acum batem gălbenușurile cu zahăr până se topește. Acum batem albușurile în spumă. După ce am amestecat gălbenușul cu zahărul și cu mirodenile, vom adăuga uleiul. Adăugăm albușurile bătute în spumă. După ce am amestecat, vom adăuga făina și praful de copt. Vom turna 3 sferturi din aluat în tăvile de copt. În aluatul rămas vom adăuga 2 lingurițe de cacao. Am adăugat cacao și am preîncălzit cuptorul. Am adăugat checul la cuptor și îl vom lăsa să se încălzească circa 45 de minute. După cele 45 de minute de așteptare, checul nostru este gata.